Te vă abona al multe video, dați un like la video, dați mai departe video. Acum încep. Suntem on pe Android. Suntem pe Facebook. Avem sus în dreapta sus. Apăsăm pe el. Putem postează, poveste, și live. Aici putem să alegem prieten sau pub. Aici putem adăuga foto și video. Ăsta e primul pas, a posta o fotografie. Și mai avem o metodă. Mergem pe poză, tot în dreapta, da? Verde, apăsăm degetul, alegem poza, după aia postează. Așa se postează o fotografie sau un video pe Facebook. Să dați mai departe video pentru să știe și oameni. Dați subscribe sau să vă abonați și să activați clopoțelul.